Hai să vedem pe cine avem astăzi în top, săptămâna aceasta, adică fetele aflate pe primele 3 locuri au imunitate. Iar topul arată așa. Fata săptămânii este... Ana. Felicitări, Ana. Ai ceva de spus? Mulțumesc din suflet. Sincer, stau mereu cu sufletul la gură. Nu mă aștept de niciodată. Dar de ce? De ce ai emoții? Nu știu, nu-mi vine să cred că sunt atât de plăcută și mă bucur enorm. Pe locul al doilea, cu imunitate, votată de publicul de acasă, este... Alina. Felicitări, Alina. Le mulțumesc tuturor. Și locul al treilea, și la fel cu imunitate, este pe locul al treilea. Adelina. Felicitări, Adelina. Așadar, Ana, Alina, Adelina au imunitate. Imediat după pauză, băieții vor nominaliza, iar fetele dintre care puteți nominaliza sunt Maria, Raluca, Anca, Ela și Anca. Am spus Andrada. Iar te-am spus Anca? Da, Andrada și Anca. Amalia are imunitate pentru că este de o săptămână în casa mireasa și prin urmare nu o să fie la nominalizări. La fel nu nominalizează Ionuț pentru că de-abia a intrat. Băieții care au mai rămas, ați înțeles, da? Anca și Andrada, Ela, Maria și Raluca. Astea sunt fetele dintre care puteți să nominalizați. Ne întoarcem după pauză să vedem ce aleg băieții. Mama favorită, aș vrea să încep cu mama favorită. Aleasă de către cei de acasă. Avem o schimbare. Avem o schimbare, o mamă aflată pentru prima dată în postura de mama săptămânii. Așadar, mama săptămânii aleasă de către publicul de acasă este doamna Ioana. Doamna Rodica. Felicitări! Mulțumesc! Deci, cine a încurcat-o? Dumnealor? Dumnealor? Cu frigiderile, cu aia. Le băgați în ședință? Acum, după emisie, le băgați în ședință? Nu. No. Nu? No? No. No. Eu le iubesc pe toate, nu. No. Și băieții, la fel. Topul băieților. Începem cu primul loc. Băiatul săptămânii este... Alexandru. Felicitări, Alexandru. Pe locul al doilea îl găsim pe... Marius. Felicitări, Marius. Iar pe locul al treilea este... Victor. Felicitări, Victor. Și aici o schimbare în top. Dar eu vă spun felicitări tuturor. Mulțumesc. Pentru că nu e greu să fii sub lupă 24 din 24, nu e greu să te îndrăgostești cu atâția ochi în jurul tău, nu e greu să suferi, nu e ușor, pardon, nu e ușor să suferi știind că atâta lumea se uită la tine. Așa că toți sunteți aleși. Și apropo de cei aleși, mai avem o aleasă care vine cu gânduri mari. Cine știe, poate să-și găsească jumătatea aici, în emisiune.